Bună, astăzi o să vorbim despre plexul brachial, din ce este compus plexul brachial și la ce ne folosește să-l știm. Deci, după cum vedeți, plexul brachial este reprezentat în galben. Acesta dă niște rămurele, care sunt nervi. Ce fac nervii? Nervii inervează. Ce inervează? Ei inervează articulații, musculatură și piele. În speță, musculatura, pielea, articulațiile din regiunea membrului superior. Deci au funcție motorie și sensitivă, nu? Motorie pentru că inervează musculatura, sensitivă pentru că inervează pielea. Plexul brachial este format din 4 secțiuni, din roots, trunks, divisions, cords, din rădăcini, trunchiuri, diviziuni și fascicule. Rădăcini, trunchiuri, diviziuni, fascicule. Rădăcinile se vor uni și vor forma trunchiuri. Din fiecare trunchi vom avea câte o diviziune anterioară și una posterioară, anterioară-posterioară, anterioară-posterioară. Diviziunile se vor uni după și vor forma fasciculele. Fascicul posterior, unul lateral și unul medial. Ramurile ventrale ale nervilor spinali C5 și C6, deci cervicală 5, cervicală 6, se unesc și formează trunchiul superior. Ramura ventrală a nervului cervical 7 continuă și formează trunchiul mijlociu. Ramurile ventrale, adică anterioare ale nervilor spinali, cervicală 8 și toracală 1, se unesc și formează trunchiul inferior. Trunchiul superior, mijlociu și inferior. Aceste trunchiuri dau diviziuni. Și câte o diviziune anterioară și una posterioară, după cum am spus. Trunchiul superior dă o diviziune anterioară, posterioară. Trunchiul mijlociu dă o diviziune anterioară, posterioară. Trunchiul inferior dă o diviziune anterioară, posterioară. Diviziunile acestea se vor uni în fascicule. Și cum reținem acest lucru cel mai ușor? Diviziunile posterioare ale trunchiurilor superior, mijlociu și inferior, deci acestea, se vor uni și vor forma fasciculul posterior. După care, diviziunile anterioare ale trunchiurilor superior și mijlociu, deci acestea două, se unesc și formează fasciculul lateral. Și diviziunea anterioară a trunchiului inferior continuă și formează fasciculul medial. Plexul brachial dă ramuri terminale și colaterale. Terminale cum ar fi acestea și colaterale cum ar fi acestea. Ramurile terminale provin din fasciculul lateral, posterior și medial. Și începem mai întâi cu fasciculul posterior. Fasciculul posterior dă ramuri terminale pentru nervul axilar, deci nervul axilar, și ramuri terminale pentru nervul radial, și atâta din fasciculul posterior. Trecem la fasciculul lateral. Fasciculul lateral dă ramuri terminale pentru nervul musculocutan, și ramuri terminale pentru fasciculul pentru nervul median. Deci, de ramura laterală a nervului median. Și atât. Fasciculul medial acum, de ramura medială a nervului median. Deci, ramura medială a nervului median, care se va uni cu ramura laterală a nervului median și vor forma nervul median. Și atât. După care fasciculul medial dă ramuri terminale pentru nervul ulnar, nervul medial cutaneous nerve of the forearm, nervul cutanat antebrachial medial și nervul cutanat brachial medial. Și acestea sunt ramurile terminale. Deci, din nou, din posterior avem ramuri terminale pentru nervul axilar, nervul radial, din lateral nervul musculocutan, ramura laterală a nervului median pentru nervul median, din fascicul medial, ramura medială a nervului median, pentru nervul ulnar, pentru nervul cutanat antebrachial medial și pentru nervul cutanat brachial medial. Ramuri colaterale. Vom începe cu the long thoracic nerve, nervul toracic lung, care se formează din unirea ramurilor ventrale ale rădăcinilor nervilor spinali C5, C6 și C7
deci unirea acestora, formează nervul toracic lung sau nervul respirator extern al lui Bell. După descoperitor, Charles Bell. Da? Deci, nervul toracic lung. Din ramura ventrală a nervului spinal C5, avem nervul scapular dorsal, dorsal scapular nerve, nervul dorsal al scapulei, mai bine spus. Nervul dorsal al scapulei. De la joncțiunea aceasta, dintre ramura ventrală a rădăcinii nervului spinal C5 și C6, avem nervul subclavicular. Joncțiunea aceasta se numește și punctul lui Erb, deci punctul nervos al gâtului, numit după Wilhelm Heinrich Erb, mă rog, cum vreți să-i spuneți. Așa. Din trunchiul superior avem o ramură colaterală pentru nervul suprascapular și cam atâta din rădăcini și trunchiuri. Din diviziuni nu avem nicio ramură, nici colaterală, nici terminală. Foarte bine. Și acum din fascicule. Din fascicule am văzut că avem ramuri terminale, dar avem și colaterale. Haideți să le vedem. Din fascicul lateral avem ramură colaterală pentru lateral pectoral nerve, nervul pectoral lateral, pentru nervul pectoral lateral, aceasta. Și din fasciculul medial avem ramură colaterală pentru nervul pectoral medial. Acestea se unesc, după cum vedeți, și formează ansa pectoralilor. Atâta din fasciculul lateral și medial, acum să trecem la fasciculul posterior. Din fasciculul posterior avem un nerv, acesta din mijloc, nervul toracic dorsal. Da, nervul toracic dorsal. După care observăm că avem ramură colaterală pentru nervul subscapular superior, deci nervul superior subscapular și nervul inferior subscapular. Repetăm nervii. Nervul toracic lung, nervul dorsal al scapulei, nervul subclavicular, nervul suprascapular, nervul pectoral lateral, nervul pectoral medial, nervul toracic dorsal, nervul superior subscapular, nervul inferior subscapular. Și aceștia sunt ramurile colaterale. De fapt, ar mai fi niște ramuri. Ramura colaterală pentru nervul frenic, care nu se observă aici. Mă rog. Și nerv pentru mușchii scalen și lung al gâtului, care ar veni din C5, C6, C7 și C8. Deci, ramura pentru nervul frenic din C5 și nerv pentru mușchii scaleni și lung al gâtului din C5, C6, C7 și C8. Acum că am terminat cu secțiunile plexului brachial, haideți să ne întoarcem la această imagine și să vedem mai bine unde sunt localizate structurile plexului brachial. Deci să începem mai întâi cu rădăcinile. Deci rădăcinile sunt situate între mușchii scaleni anterior și scaleni mijlociu. Deci scaleni anterior și scaleni mijlociu. Așa, aceasta cu rădăcinile. Mai departe, trunchiurile pătrund prin triunghiul posterior al gâtului, deci porțiunea laterală cervicală a gâtului. Haideți să vedem mai bine aceasta. Avem triunghiul posterior al gâtului. După cum vedem, este delimitat foarte frumos de mușchiul sternocleidomastoidian, mușchiul trapez, porțiunea medială a claviculei și sus de linia nucală superioară, deci de la osul occipital. Okay. Și acesta este triunghiul posterior al gâtului. Frumos? Perfect! Terminarea cu rădăcinile și trunchiurile. Mai avem diviziuni și fascicule. Diviziunile se regăsesc în spatele claviculei. Deci, have here, clavicle, spatele claviculei.
se găsesc diviziunile. Am spus că din diviziuni nu avem ramuri colaterale și terminale, nu avem nimic din ele. Și fasciculele se găsesc în regiunea axilară. Și aceasta este... uitați! Și ramura pentru nervul frenic, despre care ziceam. Chiar, ce drăguță! Și acum sumarul. Plexul brachial provine din ramurile ventrale ale rădăcinilor nervilor spinal C5, T1. Este împărțit în rădăcini, trunchiuri, diviziuni și fascicule. Dă ramuri terminale pentru nervul axilar, radial, musculocutan, median, ulnar, cutanat antebrachial medial, cutanat brachial medial. Dă ramuri colaterale pentru toracic lung, dorsal al scapulei, subclavicular, suprascapular, pectoral lateral, pectoral medial, toracodorsal, superior subscapular, inferior subscapular, iar diviziunile nu dau ramuri. Vă mulțumesc, sper că v-a plăcut. Ciao!